Ei, salutare și bine v-am regăsit din nou la un nou videoclip pe acest canal. De data asta pe un joculeț mai frumos. Bine, poate că nu e chiar așa frumos, dar pe un joc nou, să spunem așa. Care văd că mi s-a salvat de când m-am jucat mai de mult. M-am mai jucat jocul ăsta. Deci ca să vă prezint, jocul ăsta e Cat Simulator. Și cu jocul ăsta poți să faci multe, adică să e o mâță, o pisică, să spun așa, care are diferite quest-uri de aici, vedeți? De aici unde am apăsat eu acum. Are diferite quest-uri pe care tu trebuie să le îndeplinești ca să faci level. Eu, de exemplu, am level 9, hai să mergem. Să îndeplinim. Mamă, că trebuie să bat boss. Deci, jocul ăsta îl puteți găsi pe telefon. Nu știu dacă pe Apple merge sau pe Android merge 100.000. Dacă căutați pe Play Store, Cat Simulator Kittens Family. Așa trebuie să căutați dacă vreți să jucați jocul ăsta. Așa, hai să ne batem cu... Deci, poți să te bați și cu mobi, să spun așa, cu animale. Bine, insecte, dar nu, insecte nu. E cel mai mic animal, e șobolanul. Șobolan de pădure. După spiderul. După, nu mai știu. Și ai diferiți parteneri, să spun așa, dar nu te ajută mai cu nimica. Eu, de exemplu, acest om e un partener. Vrei ceva? Nu vrei nimica. Bro. Aici ai harta. Mamă, unibossul. Mamă. Bun. Hai să mergem să îndeplinim quest-ul. Oare mergem bine? Să îndeplinim quest-ul pe care ni l-a dat. Uite, aici unde scrie Farmer Got Piggy. Aici îți arată dacă vreau partenerii ăștia. Ăștia sunt cei 3 parteneri care dacă le aduci ce-ți cere ei, adică porcul cere să-i aduc un ou și îmi dă niște bănuți și XP ca să fac level. Da, noi trebuie să batem un mini-boss. Hunting mini-boss. Bun, acum mergem să-l căutăm. De data asta nu mai țin mâna pe difuzor ca să se audă. Cred că putem da și așa mai tare. Bun. Mergem tot pe drumul ăsta ca să căutăm mini-boss-ul ăla și să-l batem, pentru că da, ne dă mulți bănuți, cred că vreo 15, nu știu, dar e mini-boss, adică da, trebuie să ne dea bani mulți. N-are cum. Bun, aici trebuie să fie. Stai, nu? Oh my god, bro. Oh, hell no. Ha, bă, frate. Bă, omule, bun. Am mers pe direcția greșită. Bun, atunci hai că mai facem o plimbare pe aici. În cât timp până ce facem noi această plimbare, stați așa să mai verific o dată. Așa, deci o iau pe partea aia, aici. Nu mă duc încolo, uite, aici. Aici trebuie să fie mini-boss. Da, lângă fermă. Bun, până ce ajungem noi la mini-boss, vreau să vă spun, am pus un nou shirt pe grupul meu de pe Roblox. Dacă vreți să-l cumpărați, se numește Shirt Bunny Cut Bunny. Nu mai știu cum mi-a pus numele. Bun. Hai, îi dăm. Sperăm să nu murim. Că dacă am murit, ne respawnează la început și trebuie să venim pe asta să-l batem. Oh my god, bro. Oh, hell no. A, bă, frate. Bro. Bă. Bă, nu avem spațiu, frate. Bun.
Am reușit să-l bat. A apărut o mică era. Nu mai am spațiu. Dar am șters câteva. Și da. Acum sperăm să meargă mai bine. Hai să facem 10 level cât mai rapid. Zece level. Bine. Bun. Bun. Și frate, când uite, inima. Mamă. Trebuie să mă bat. Gata. Quest completed. Bun. Să vânăm 2 șoareci. Hai. Bun. Am mai avut de pe o tabletă. De pe... Da. De pe altceva. Doi. Am avut tot jocul ăsta și am avut 200 level. Deci aveam... Mamă, deci cât aveam... Hangarul-i plin. La măță. La pisică. Bun, uite acolo mai văd un șoarece. De pădure. Hai să mergem să-l halim și pe ăsta. Mamă, ce îți dau. Bă, frate, că nu i-am putut da. Nu, că ne-am întâlnit și cu Heiru. Mamă, și ăsta fuge, bă. Și ăsta fuge, frate. Ce quest avem? Să omorâm 2 spideri. Serios? Să omorâm 2 spideri. Păi de ce? Da, mă crezi că mi-a oprit filmarea. Uite cum stă, se odihnește. Ok, 2 spideri. Unde am putea găsi noi 2 spideri în ferma asta, în casă? Hai să vedem, mai e un mini-boss pe hartă, să vedem, poate îl batem. Nu mai e niciun mini-boss. Dacă vreți să mai fac video de genul ăsta, dați acolo like, apăsați butonul ăla de like și ăla de subscribe. Ca să, dacă vreți să mai fac un video tot cu jocuri din astea simulator, pentru că sunt o grămadă. Deci credeți-mă, m-am jucat o grămadă de jocuri din astea simulator. Dacă cu ăsta ne punem direct pe el. Mâncă. Gata, ne luăm la bătaie cu tine. Noi 2 versus 1. Gata. 11 level. Perfect. Hai că vedem ce. Oh my god, bro. Mamă. Bă, frate. Am omorât spiderul și l-am mâncat și trebuia să-l duc la fermier. Bă, omore bun. Băi, frate, bă, dar cum? De ce nu m-am uitat eu la quest? Așa, și am unii omul. Hai că mergem, uite-l. Sărim peste vulpe. Pa. Așa, ca să fugim și mai repede. Băi, omule, ți-am adus pânjănul. Bun. Bă, da, o întrebare am și eu. Oare ce face cu spiderii ăștia care îi dau eu amul? Unii mămâța. Numai movie. Aha, vei numai la final. Am o întrebare și eu, omule. Cu ce faci tu cu pânjănii ăștia? Vreau să spun o întrebare. Ce faci tu cu pânjănii ăștia? Ha? Îmi poți spune și mie, ce faci tu cu pânjănii ăștia? Uitați-l ce urât-i. Mamă, bă, dar cred că mănâncă păianjenii ăștia sau ce? Bă, mersi, îți mulțumesc. Mamă, pe ce bine. Nu știu de ce dă cu sapa aici, că nu-i nimic aici, adică...
Bro. Să colectăm 6 bănuți. Ok. Hai că e simplu asta, să fiu sincer, chiar e simplu. Nu-i mare brânză. Mamă. Hai, unul l-am dus. Așa, unul aici. Așa, știu că-s. Uite aici. Băi. Să ne cu spatele. Bun. Bun. Gata, băi. Ați văzut, bă, eu mă știu la jocul ăsta, frate. New quest. Mamă, să beau apă. Frate, ăsta e mai ușor. Uite, apa e aici, lângă mine. Deci. Easy! Așa. Bun. Încă un quest completat. 13 minute. Mamă. Bă, frate, 2 ratoni. Ce trebuia la pig ăsta? Un ou. Bă, frate, îți dau ou aici. Uite aici. I-am văzut da un. E unul? E unul. I-am văzut da. Nu să știu ce se întâmplă cu al doilea. Ajunge să ne batem. Mamă, cum mă bat eu cu mini-bossul ăla. Îl sparg. Trebuie să mănânce pisic. Bă-s 2 mini-boși. 3 mini-boși. Băi, frate. Bă, frate, 3 mini-boși. Fix aici unde eu. Ne punem cu iepurele prima dată, că el e mai mare. Bă, dar ce ochi are. Bă, cât damage dă. Băi. Dă-i hit, frate, dă-i. Omoară-l. A, bă, că nu-l omoară, bă. L-omorâm? Nu cred. No way. L-am omorât. Fix cu 17 HP l-am omorât. Mamă, unii șoare cu ăsta, ori și cum îl bat și pe ăla. Îl bat de... Dacă putem să-l batem, înseamnă că ați dat like. Dacă ne omoară, ați dat subscribe. Da, ați dat like. Vă mulțumesc din suflet. Frate, mai am șolobanul ăla să-l omor. Șoloban de pădure se ascunde printre mure. Băr, patapin. Lumea la care revizuim. Am este curios. Hai, bă, frate, să-ți dau ceva de mâncare. Dați like! Like! Dați acolo like-ul! Să bubuie like-ul! Mamă, ce doamne! Mamă, câți bănuți! Hai, frate, să mâncăm. Și mergem la boss. Suntem aproape de boss. Nu suntem chiar departe. Mamă, câtă inimare. Băi! Hair boss, hai da. Spam. No, ne bate, n-ai cum.
Fii atent. Vreau să mă duc așa. Și știi cum să-i dau? O criticală. Mamă, cum i-am dat-o! Mamă, frate, cum i-am dat. Ați văzut? Ce criticală i-am tras acolo. Și avem 201 bănuți, ceea ce înseamnă că o să facem vreo 100 de vizionări, cam așa ceva. Reușim? Bun. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Nu uitați că am creat mărci pe grupul de pe Roblox, să vă uitați. Cut Bunny. O să vedeți voi cum arată ăsta, dar vă arăt aici o poză cu el, cam cum ar arăta. Și da, am creat și pe contul meu, adică pe contul meu normal, am creat un, tot așa, un shirt Galaxy. Și acum vă las o imagine aici să-l vedeți, până ce mă bat eu cu șoarecul ăsta. Mamă, ce criticale dau. Bun. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Vă mulțumesc pentru vizionare.